Următorul! Bună ziua, rămâna! Bună ziua, cum vă numiți? Deci, sunt mare vedetă care mă știe o țară întreagă de la Mădălin Ionescu, omul care scoate șerpii din burtă de la copii. Fernando de la Carasteve, cel mai mare șmecher de țară pe sistem, să știe! Am înțeles. De ce doriți să vă înrolați în armată? Deci, Fernando vrea că se înroleze în armată din motive sentimentale de suflet, care bunicul lui Fernando, uite că curge și lacrimat în mine, bunicul lui Fernando a luptat în armată și a murit și la Mărăștești, și la Mărăști, și la Oituz, și vrea și Fernando să lupte în armată. Cu cine vrei, mă, tu să lupți? Ca să moare toți dușmanii! Care dușmani, mă, băiatule? Dușmanii lui Fernando să moare! Da, păi aici o să trebuiască să lupți cu dușmanii poporului. Deci, dușmanii la poporul meu este dușmanii lui Fernando, care nu înțelege că valorile trebuie respectate. Am înțeles. Ia spune, ești dispus să pleci în Afganistan? Deci, pentru țară mergi drumul taberii. Da. Doamna doctor o să-ți facă un control medical și Mai bine îi dăm Fernando lui doamna doctor control la bisibocă, să știe. Ia liniște, te rog frumos, te liniștești, da? Hai! Bun, să începem cu un test psihologic. Ia spune-mi ce înseamnă pentru tine mama. Deci, pentru Fernando, mama este acea femeie care tata a făcut cu ea sectoră la viteză și după 6 luni a fost spontan, bam, Fernando a ieșit pe lume. N-ai înțeles, nu vreau o definiție, da? Uite, hai, spune-mi ce înseamnă pentru tine mama lui Coșbuc. Pentru mine, mama lui Coșbuc nu înseamnă nimic, că nu e mama mea. N-ai înțeles nimic, hai să o luăm altfel. Bun, să spunem că te afli într-o bancă, da? Și are loc un incendiu. Și în bancă sunt casiera și directoarea băncii. Ei, casiera are 80 de ani, n-are familie, este săracă și are ciroză, iar directoarea are 28 de ani, este bogată, are familie, dar are un caracter urât. Tu, pe cine salvezi? Incendiu este la bancă? Da. Fernando salvează valuta, să știe! Da. Bun, hai, un scurt control medical. Control Scoate medical și control la pisiboacă, după aia... Potolește-te, scoate limba. Vrei să vezi limba lui Fernando? Da, hai. Toate femeile din România vrea limba lui Fernando, care Fernando este mare șmecher de sector la viteză. Da, ia, hai să trecem la controlul tradițional. Da, hai, sus, sus, sus. Ridică-te. Pantalonii jos. Ce-ai spus? Pantalonii jos. Să iasă ăsta afară și după aia sectorul la viteză. Cum îți permiți, mă? Deci vreau intimitate, nu chembe cu caporalul, să știe. Băi, băiatule, ia, hai, gata cu discuțiile. Dezbrăcarea. Hai. Deci striptease, Fernando. Măi, imbecilule, dă-ți odată pantalonii aia jos. Deci am luat lecții de la Mitoșeru, da. Apt. Mulțumesc frumos! Soldați, începând din acest moment, sunteți ostași ai armatei române. Stați aici! Tot general! Nu sunt bă general, sunt sergent. Lăsați cu ăsta ciucet, că tărea dracu sunteți! Astăzi este prima voastră zi de instrucție. O să învățăm câteva mișcări de bază. Atunci când comanda este un pas înainte, faceți exact cum vă spun eu. Piciorul drept în față. Cum îți permiți? Cum îți permiți, imbecilule, să lovești un superior? Deci, Fernando a executat ordinul care a fost piciorul drept în față! Întins! Piciorul drept întins în față. Uite așa. Execută! Drept! Imbecilule! Culcat!
Drept! Ostaș! Ce faci, ostaș? Deci am executat ordinul, te-ai culcat și bine a venit acest ordin! Că mi-era un soden mai stea de mine, că toată noaptea am făcut sex o oră la viteză cu o gagică bună! Ce gagică, cum o chema? Nu știu cum o chema, mi-a zis doar că este nevasta la un sergent în armată! Da, mă rog. În armată trebuie să știți să cântați cântece de cătălie. De cel mai tare pe sistem, Fernando, care știe o țară întreagă de la Bătălin Ionescu omul cu șerpele din burtă și Fernando știe să cânte toate câte... Ura, soldați! Te învăț eu minte să mai vorbești neîntrebați. 20 de flotări. Nu pot decât 10! De ce? Că Fernando nu știe să enumere decât până la 15! Păi și de ce nu faci 15? De la 10 la 15 sunt foarte nesigur! Mă rog, cum spuneam, trebuie să știți cântece de cătărie. Tu, ăsta din mijloc. Zi! Treceți batalioane române Carpații. La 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 la. La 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 la. Ăia s-au luptat acolo, bă, și au căzut. Au căzut pe front. La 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 la. Tu, mai departe. La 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 la. Nesimțiților. Poate să cânte Fernando? Ostaș Fernando execută cântec de cătălie. La pupa la poartă, e om de moarte! Tineri de exclumește, să mănânce moarte! De cătălie, mă, de cătălie, adică despre armată. La sergent la poartă, e om de moarte! Ura, taci, taci, că restul te mănâncă. Următoarea mișcare pe care o să o învățăm astăzi este o comandă simplă. Prezentați arm! Arma, domnul general, arma! Ce faci, mă? Vă prezint arma! Gata! M-am săturat de tine, imbecilule! 2 zile de arest, ai auzit? Carcera te mănâncă! Atențiune, la dreapta! Ochite, mi-amintesc cât de mult ne iubeam! Spun că doi copii, frate, ne triceam! Mi-amintesc cât te iubeam și te doream! Stai pe loc că trag! Dă-te pe la o parte. Stai pe loc că trag când Fernando este de carte! Nu trece de partea unității lui Puțca! Păi, dar cine l-a pus pe Fernando de gardă? Deci, bă, soldatul Fernando l-a pus de gardă domnul sergent, să știe! Adică eu, nu? Hai, fii băiat bun și... Stai că trag! Parola! Bine, mă, idiotule, poftim parola. Parola e sârmă ghimpată. E bine? Hai, lasă-mă să Stai trec. că trag! Păi nu ți-a zis, mă, parola! Da, dar nu mai știu dacă asta e parola și dacă nu e asta! Aoleu, soldat Fernando, aoleu, mă, nebunești, gata, lasă-mă să Stai că trec. trag! Ce să tragi, bă, prostule? Asta e cu gloanțe oarbe. Tu crezi că eu îți dădeam ție pușcă cu gloanțe adevărate? Păi, tata, mi-a dat seama că mi-a zis băieții și am luat de la ei una cu gloanțe adevărate! Luminează-ți fața! Bă, nebunule, bă, suntem în mijlocul zilei, bă, poftim, poftim, îmi luminez fața. Să moară Cipilan de Guevara! Să știe! Deci dacă vrei ca să treci fără parolă, trebuie hârtie semnată de domnul sergent! Păi eu sunt domnul... Oh, De la prietenul meu Fidel din Cuba, să știe! Merge bubut cu puțile, Poftim, hârtie semnată. Ce este asta? Hârtie semnată de domnul sergent ca să-l lași să treacă. E hârtie de la sergent? De la sergent, da. Are parafă? E cu parafă, e cu semnături, hai, gata, lasă-mă să Hai trec. că trag! Dar ce tragi, mă, nu ți-am dat hârtie semnată? Bă, tata, nu știu să citesc! Aleu, ce mărită, ora, nu știu, Doamne, ce cu ea? Aoleu, una mea,